Simple sau sofisticate, accesoriile pentru păr vă pot scoate din anonimat. Doamnelor și domnișoarelor, iată cum puteți să atrageți toate privirile printr-un stil original. Accesoriul totuși te scoate din monotonia, acea rutină și te pune în evidență printr-un lucru foarte ușor. Pur și simplu ne folosim de un accesoriu și ieșim foarte repede în evidență. Considerate de mulți doar un moft, anul acesta accesoriile pentru păr nu trebuie să lipsească din arsenalul dumneavoastră. De la clasicele agrafe sau elastice de păr, la bentițele cu flori, pene, panglici și paiete, toate vă pot scoate coafura în evidență. Și vedetele de la Hollywood, Jennifer Lopez sau Paris Hilton, poartă accesorii cu stil la fiecare apariție pe covorul roșu. Vrem să realizăm o zonă de volum. Am folosit tot un accesoriu, dar care va fi ascuns pentru volum, iar la sfârșit vom accesoriza coafura în partea de top. Specialiștii spun că este foarte important ca accesoriul să fie poziționat corect pentru a avea un efect pe măsură. La Eliza am mers și am preferat să aleg un accesoriu puțin mai mare și de culoare închisă, fiind chiar îndrăzneț, pot spune. Totuși creează o legătură între ținută, coafură și imaginea totală pe ansamblu. Anul 2014, anul accesoriilor și al buclelor, pe scurt al coafurilor legere. Tendințele chiar ne îndeamnă spre coafuri legere. Până la urmă, fiecare coafură trebuie stilizată și pusă în evidență. Accesoriul perfect poate transforma o coafură simplă într-o apariție sofisticată. Voalurile cu pene sau pietre în stilul anilor 20 sunt din nou în vogă. Buclele le-am pieptănat într-o parte pentru că în zona opusă voi veni cu accesoriu. Chiar o să creeze un contrast foarte bun între rochie și coafură. Chiar o să încerc anul ăsta, sunt deschisă pentru accesorii. Fiind vorba de un accesoriu foarte sofisticat, nu mai am nevoie de brățări. Eu recomand accesoriile mici, colorate, brioșele, flori. Pentru a fi sigură că veți atrage toate privirile și veți avea o coafură îndelung admirată, trebuie să nu neglijați însă un aspect foarte important. Trebuie foarte mult să avem grijă să nu exagerăm, să nu încărcăm foarte mult ținuta pe ansamblu, să nu încărcăm coafura. Dacă preferați florile, alegeți să purtați în păr doar una, nu mai multe. Fie că este vorba de o bentiță, o eșarfă sau o fundă, optați întotdeauna pentru accesoriile care vă reprezintă cel mai bine.